Bicarbonatul de potasiu este un ingredient miraculos de care puțini au auzit și este una dintre cele mai bune soluții pentru a salva grădina și copacii noștri. Multă lume nu a auzit de bicarbonatul de potasiu, însă acesta este unul dintre cele mai eficiente soluții antifungice, având un spectru larg față de bicarbonatul de sodiu, fără efectele fitotoxice. Iar toți cei care au început să-l folosească au rămas uimiți de eficiența acestuia. Bicarbonatul de potasiu, la fel ca bicarbonatul de sodiu, face parte din categoria sărurilor. Este permis în agricultura biologică, nu lasă reziduri pe plante, nu este toxic pentru animale, nu este toxic pentru albine și nici de cum pentru oameni, fiind consumat și folosit în alimentație ca și aditiv. Bicarbonatul de potasiu este folosit mai ales în producerea vinului, fiind utilizat ca deacidifiant, adică scade aciditatea vinurilor atunci când acestea sunt prea acide. Putem stropi cu această soluție în orice perioadă, chiar dacă sunt înflorite, chiar dacă au fructe și poate înlocui cu succes zeama bordoleză, însă fără toate efectele negative ale cuprului. Bicarbonatul de potasiu poate fi stropit în siguranță pe plante în timpul zilei, fără a dăuna animalelor, insectelor sau oamenilor care se află în preajmă. Spre deosebire de zeama bordoleză, unde trebuie să așteptăm 15 zile până la consum, acesta are un timp foarte scurt de așteptare. Adică dacă stropim plantele în această seară, mâine seară putem consuma deja fructele și legumele stropite. Cum am spus anterior, bicarbonatul de potasiu are un spectru foarte larg, fiind folosit nu doar în grădină pentru legume, ci și pentru pomii fructiferi și vița de vie. Este foarte eficient în tratarea făinării, care o recunoaștem imediat după petele albicioase de pe frunze, afectând mai ales castraveții, dovleceii și pepenii. Împotriva manei, una dintre cele mai răspândite boli fungice care atacă mai ales roșiile, vinetele, castraveții, cartofii și ceapa. Împotriva putregaiului cenușiu, care atacă o mulțime de plante, în special căpșunii, roșiile, castraveții, vița de vie, pomii fructiferi și plantele ornamentale ca și orhideele. Bicarbonatul de potasiu combate rapănul mărului și a cireșului, dar și a părului și este foarte bun împotriva monilozei pomilor fructiferi, cu atenție însă la anumite specii de măr și viță de vie. Recomand mereu să stropim doar o parte a plantei în prima zi și dacă vedem că totul este bine, stropim întreaga plantă pentru a fi sigur că totul este ok. Care este doza pe care o folosim pentru a prepara această soluție? Doza maximă pe care o folosim de bicarbonat de potasiu este de 0,5%, adică la fiecare litru de apă putem folosi maxim 5 grame. Aproximativ o linguriță de bicarbonat de potasiu. Eu folosesc de obicei 3,5 grame la litru, atât ca și prevenție, cât și ca tratament. Distanța între tratamente trebuie să fie de minim 7 zile. Dacă planta este foarte bolnavă, putem scurta această perioadă, însă fără a aplica mai mult de 3-4 tratamente. Așadar, dacă nu ați încercat până acum această soluție extraordinară, este timpul să o faceți și vă asigur că veți rămâne uimit de eficiența acestuia. Pe lângă acest fungicid, eu folosesc în grădina mea și un insecticid format doar din 2 ingrediente naturale. Dacă sunteți interesați cum prepar acest insecticid, dați click pe videoclipul următor. Vă mulțumesc!